Salutare, eu n-am regăsit la unul serie de parcuri. De asta să jucăm pe play, adică facem pe play parcururile. Da, sper să nu te în cap 7 minute. Deci o să-l termin. Că ăsta poate o să l-am mai terminat cu IT la plus. De fucking 4 ori. Și am crezut acum, da, am zis din nou, cred că l-ați văzut în episodul trecut. Adică episodul anterior cu cuvânt de, da, de sâmbă. Și da, vreau să mă că am tot, da, în 8, da. Adică de mult am tot. Da, și, da, double update. Bine, că nu pot. Da, și live-uri nu fac, dar nu-mi place. OBS. Și nu-mi place OBS și eu filmez. Adică nu filmez mai câteodată. Deci, da. Haideți să începem. Revenim. Așa, am revenit. What the fuck? Da. Bun. Haideți să vedem. Da. Gata. Cred că o să pun schedule la acest video. Yes. Bun. Așa. Oh my goodness. Oh my fucking god. Unde am revenit? Sar? Ne. Nu mai risc așa de... Da. Vedeți. Yes. Aia. Unde mă doresc? Bun. Așa. What? Max James for the win. Nu există. Există Max James. Moderator plus. Nu, Max James oricum are. Ăsta. Max James. Aia, ăsta cred că e capul lui gamer. MC. Ăsta cred că e capul. Nu știu. Cap de fucking Steve. Max James. Devil Knight. Quartz. Yes. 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 Este. Este, mă, level 3. Poate îl trebuie în prima. Cred că îl termin din prima level ăsta. Poate. Da. Haideți să le vedem. De fapt am făcut și noi 3 fucking minute. Imediat în spate, da. Frate. Ma serios, așa de repede să termin parcurul și imediat în spate. Oh, yes. Din a doua îl trec. Da, cred că o să cad eu aici. Să atenți. Yes! Frate. Ok, deci cam tot cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Să nu mai uitați să apăsați un like, sper că v-a plăcut. Deci, pa, baftă-l!